Aia la altă parte care am făcut-o. A doua parte. Sau a treia. Asta pentru nu știu câta. Aia am făcut. În aia v-am povestit continuarea casei Cărlașo. Da. Cum mă bag eu pe asta? Pungă. Așa. Yes! Pungă. Down the roof of the bed, Bro! What the fuck, bro? What? Deci nu e să cred că... N-am dormit. Cream că am pierdut-o. Asta e perna cu care dorm eu. Nu știu bine. Rămân de la 3 ani pe ea. 3 ani și eu. Hai care e și fără o perioadă. Intră acolo, intră. E găurită, da. Alea nu știu. Bag pungă în pungă. Pungă care are o pungă. Asta nu ce n-a să e foarte ușor. Ce mai bagă în valiză? Însă nu au deja și de bucătărie. Stați, am revenit. Ăstea mi-au când merg și papuci acolo. Am curat. Cred că scot pungă din pungă și bag pungă în pungă. Rămâne pungă în pungă, dar îmi bag și adică bag puțin. O să-mi pun toate astea aici în cameră. Și îmi trebuie o pungă. Stați!